Kinetoterapia, cunoscută drept terapia prin mișcare, își are originile în cele mai vechi civilizații. În China și India antică, exercițiile fizice și tehnicile de respirație erau considerate esențiale pentru menținerea echilibrului dintre corp și minte. În Grecia antică, medicina începe să capete o bază științifică. Hipocrate recomandă mișcarea și masajul ca parte a tratamentului, iar mai târziu Galen a dezvoltat ideea exercițiilor terapeutice adaptate fiecărui pacient. Secolul XIX marchează un moment decisiv. În Suedia se pun bazele kinetoterapiei moderne, dezvoltând un sistem structurat de exerciții terapeutice cunoscut sub numele de gimnastică medicală. În paralel, asistența medicală la domiciliu își urmează propria evoluție. În trecut, îngrijirea bolnavilor era responsabilitatea familiei. Cu timpul însă, această activitate s-a profesionalizat. Spre sfârșitul secolului XIX apar primele servicii organizate de îngrijire medicală la domiciliu. Acestea aveau rolul de a sprijini pacienții care nu se puteau deplasa sau care aveau nevoie de îngrijire continuă. În secolul 20, odată cu dezvoltarea sistemelor de sănătate, aceste servicii se extind considerabil. Asistența medicală la domiciliu devine esențială pentru persoanele vârstnice, bolnavi cronici și pacienții aflați în recuperare după intervențiile chirurgicale. Astăzi, cele două domenii, kinetoterapia și îngrijirea la domiciliu, sunt strâns legate. Recuperarea nu mai are loc doar în spitale, ci și acasă, într-un mediu confortabil pentru pacient. Kinetoterapeuții și asistenții medicali colaborează pentru a crea planuri personalizate de tratament adaptate fiecărei persoane. În concluzie, evoluția acestor două domenii reflectă transformarea medicinei în ansamblu, de la tratamente generale la îngrijire personalizată centrată pe pacient. Kinetoterapia și asistența medicală la domiciliu nu înseamnă doar recuperare, ci și speranță, independență și o calitate mai bună a vieții. Doamnelor, domnilor, bună seara! Mișcarea, știm cu toții, este viață, dar ce facem atunci când durerea, o accidentare sau o boală ne limitează fiecare pas? E bine, kinetoterapia și fiziokinetoterapia vin cu soluții moderne și eficiente pentru a reda corpului mobilitatea, forța și echilibrul. De la exerciții personalizate până la terapii bazate pe tehnologie, aceste metode ajută milioane de oameni să se recupereze și să revină la o viață activă. Sunt Cerasela Miu, bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre cum funcționează aceste terapii, mai cu seamă despre kinetoterapie, cui se adresează și de ce sunt esențiale nu doar pentru recuperare, ci și pentru prevenție. Ne ajută să înțelegem acest lucru invitata mea din această seară, Timea Saz, fiziokinetoterapeut. Te îmbrăcisesc, Timi. Mulțumesc frumos pentru invitație. Cu mare drag. Pe Timea mărturisesc că acum am văzut-o prima dată și a fost așa o prietenie la prima vedere, știi, o atracție la prima vedere. Mi-e foarte dragă Timi de când am văzut-o și cu atât mai mult. Timi nu e doar fiziokinetoterapeut și vreau să ne dezvălui, Timi, ce mai faci pe lângă această meserie? Pe lângă această meserie sunt și sportivă. De foarte, foarte mulți ani. Sunt în lotul național WKF și, nu știu, îmi place adrenalina, îmi place să intru în competiții și cred că în momentul în care mă voi retrage o să-mi lipsească foarte mult partea aceasta. Mai ai până la partea de retras, ești în lotul național de karate, da? Deci tu faci karate de la 12 ani. Da. Dar ce te-a determinat? Totuși, acum, în ultima perioadă, am observat că și fetele se orientează spre un astfel de sport și tot mai multe fete. Dar în urmă, totuși, cu atâția ani, nu? Tu ai 39 acum, nu are sens să ascundem. E o vârstă frumoasă, nu-i arăți. Unde mai pui că de la 12 ani faci lucrul ăsta? Da, eram un copil timid, care lua bătaie de la majoritatea din zonă și poate asta m-a determinat să mă apuc de arte marțiale. Vreau să zic că mi se potrivește foarte mult și pe lângă faptul că te ajută ca și sport, vine cu multe altele. De exemplu, te învață să ai răbdare, te disciplinează. Da, disciplina, să te concentrezi foarte bine și toate astea am putut să mi le transfer și în viața de zi cu zi și în școală. Învățam foarte repede la școală fiind atentă și acum, de exemplu, în meseria de kinetoterapeut. Am atât de multă răbdare cu pacienții că ei se minunează. Probabil că dacă nu ai fi făcut un astfel de sport, nici răbdarea nu sau avea așa limite. Da, cred că avea limite, cred că mi-a dezvoltat karateul mi-a dezvoltat partea aceasta. Și un antrenor, și faptul că am un antrenor minunat, Costinaș Cătălin, pot să zic că m-a ajutat foarte mult la dezvoltarea mea ca și om, ca și sportiv.
Și acum vin eu și te întreb, după ce ai început să faci acest sport și bătăile pe care le luai tu acolo pe stradă sau în clasă, cumva le-ai întors după ce ai prins un pic curaj? Nu e cazul, fac karate competițional. În schimb, au fost momente când poate trebui să mă apăr pe stradă și atunci m-am apărat. Dar asta a fost tot, doar apărare. Serios? Au fost și astfel de situații? Da, pentru că sunt situații, când eram adolescentă sau eram mai tânără, au fost situații în care m-au agresat bărbați pe stradă. Da. Și atunci, deci recomand copiilor, fetelor în special, e important să știi să te aperi și în orice situație să poți să ieși din situații de criză. Sportul te ajută, orice sport. Da, acum violența a atins cote maxime în cam toate palierele și într-adevăr când ai ceva cu care să te aperi, sper să forța ta și ceea ce faci este un lucru... Da. Ce au zis sau nu știu, că bănuiesc că n-ai mai discutat cu agresorul după, dar mă gândesc că l-ai lăsat un pic, nu se aștepta la o astfel de reacție. Asta e șocant, că nu se așteaptă ca o femeie să se poată apăra în general. Îți șocați, vezi că... Da, și cumva trebuie să-i pui la punct, să-i dezarmezi. Da. Tocmai aseară discutam cu o vecină de-a mea și a fost și ea pusă într-o astfel de situație. Ea n-a făcut sport, dar are vână, cum s-ar zice, și într-adevăr l-a cam bătut pe respectivul și a fost una de doamnă, da chiar? Da, domnule, și râdeau toți, na, fii atent, o doamnă sau o femeie a bătut un bărbat. Da, sunt și situații de genul ăsta. Deci, în continuare mergi la karate, pe lângă ceea ce faci și mai vreau doar un lucru să ne spui, că ai și un băiețel care are 9 ani și care cumva îți urmează cariera, nu? Da, așa, mai de nevoie, mai împins de la spate, are momente când nu e atât de fascinat de karate, pentru că el și face, cred că de la 4 sau 4 ani jumate. El, practic, a ajuns în sala de karate de la 3 luni. Pentru că eu m-am reapucat de karate după ce l-am născut la 3 luni și el era cărat în scoică și e obișnuit cu sale, e obișnuit cu competițiile, cu aglomerația. Dar are momente când îl duc la antrenamente, nu-i place, când îl iau, întreb cum a fost. Wow, super! Deci cumva da. E ok și îl ajută foarte mult ca și concentrare. Asta e wow. Mă bucur pentru tine, pentru voi și pe mai departe să ai mult succes și cât mai multe competiții câștigate. Mulțumesc! Doamne ajută! Și acum noi o să ne întoarcem, pentru că emisiunea este medicală, într-adevăr și sportul e o ramură care face parte din acest proces al nostru, dar vorbim astăzi despre kinetoterapie, mai mult decât despre fizioterapie. Săptămâna trecută am avut emisiunea cu Moni și ea este coordonatorul unei echipe de asistență medicală la domiciliu, din care faci și tu parte. Eu îi promisesem atunci și chiar îmi doresc așa pe rând să vă am în platou și să discutăm despre acest segment atât de necesar persoanelor care într-adevăr nu se pot mobiliza sau familiile care nu pot avea grijă de persoanele cu diverse deficiențe. Cu Moni am discutat mai mult partea de asistență medicală la domiciliu. Acum vreau să ne axăm strict pe aceste terapii, kinetoterapie și fizioterapie. Care este filozofia, să zic așa, din spatele acestor proceduri bazate pe mișcare, că până la urmă sunt bazate și ele pe mișcare? Provocarea nu este în momentul în care vine un pacient în cabinet, pentru că un pacient care îți vine în cabinet vine pe picioarele lui în general. Cea adevărată provocare este în momentul în care tu ajungi la domiciliul unui pacient care poate este la pat sau poate de-abia se ridică și tu îl înveți din nou să se miște și pe lângă faptul că se poate mișca și să-și facă treburile necesare atât în casă cât încet și în afara casei, îi dai speranță. Pentru că sunt foarte mulți pacienți în vârstă care se trezesc cu o fractură, e ceva neprevăzut, nu e ca la o protezare unde e planificat. Pur și simplu se trezesc dintr-o dată la pat. Și îmi zic, o să mai merg eu vreodată? O să mai pot să fac eu vreun lucru? O să mă mai descurc? Și zic, da, numai trebuie să aveți răbdare și să urmați pașii și să fiți optimist, că asta e important. Da, spunea că e o provocare. Acum tu ești un fiziokinetoterapeut. Te fascinează mai mult partea de kinetoterapie tocmai din această cauză, pentru că te provoacă, adică acolo lucrezi direct cu marfa clientului, cum s-ar spune. Deci... Da, tu când mergi la pacient, știi
diagnosticare, dar fiecare pacient este unic. E diferit de la caz la caz. Nu poți să aplici ce ai aplicat la un anumit pacient, deși are același diagnostic, nu poți aplica la următorul. Trebuie să adaptezi în funcție de ce putea el înainte și ce ar trebui să poată. Și să așa, etape cu etape. Da, uite, bine, contează foarte mult, știi, să intri cumva în viața pacientului și să afli ce a făcut, cu ce se ocupa înainte, pentru că o astfel de boală, sau hai să spunem că nu e boală, o afecțiune, un accident care te poate lăsa la pat, te destabilizează cu totul, practic, de pe o zi pe alta, și atunci nu poți să pretinzi omului să facă ce a făcut înainte după o asemenea accidentare. Da, ideea e ca să poată să ajungă în timp să facă tot ceea ce făcea înainte, chiar mai mult. Pentru că, din păcate, sunt foarte mulți vârstnici care, în momentul în care se pensionează, se limitează doar la camera, la apartamentul lor. Am întâlnit pacienți care de 15 ani nu mai ieșiseră afară. Le duceau aparținătorii cumpărăturile și totul se limita la casa lor. Ceea ce nu este ok, nu e corect pentru ei. Normal ar trebui să aibă activități în afară, să aibă activități de socializare, activități de mișcare. Din păcate, noi nu avem această educație. Pe partea de asistență medicală la domiciliu, când te-ai orientat pe segmentul ăsta? Sau din start ai început? Ai zis că ți-e mai ok, că vezi rezultatele mai bine. Da, nu din tot. La început am fost pe partea de kinetoterapie la cabinet. Mi se părea cumva foarte comod și mi se părea cumva, în momentul în care am un cabinet, să vină pacienții la mine, nu să mă duc eu la pacienți. Și după care mi-am dat seama că, de fapt, cea mai mare nevoie au pacienții de la domiciliu. De multe ori aparținătorii nu știu în ce direcție să o ia. De exemplu, mă cheamă pentru partea de kinetoterapie și mi s-a întâmplat să-mi zică nu are mare lucru, poate un pic de insuficiență cardiacă, un pic de insuficiență respiratorie, și când am ajuns acolo am cerut fișele din spital, avea un teanc de probleme și pe lângă asta avea și escare. Soția lui, care era depășită de situație, nu știa efectiv cum să procedeze, plus că dumneaei avea o anumită vârstă deja. Nu reușeau nici măcar apă să-i mai dea. Și atunci am zis, ok, chestii banale, haide să-i dăm apă cu seringă, nu putem să-l lăsăm să nu se hidrateze. Nu era foarte bine îngrijit. Deci erau niște condiții, dar nu pentru că oamenii nu-și doreau, ci pur și simplu pentru că nu mai știau pe ce direcție să meargă. Da, ești copleșit la un moment dat de toată situația și atunci probabil că este foarte greu. Dar, te rog. Și iară ce mai e dificil, de exemplu, în momentul în care ai un bolnav care îți cade la pat, poate e un bolnav care te trezește noaptea, de multe ori aparținătorii sunt cu nopți nedormite și nu mai au decizii corecte legat de alimentație, de îngrijire. Pur și simplu îi vezi că fac greșeli din acestea banale. Oferă mâncare, de exemplu, unui pacient care poate n-a mâncat foarte puțin în ultima perioadă, mâncăruri care nu sunt adecvate. Care îi pot face rău, cu atât mai mult cât nu se poate mișca, cât e imobilizat la pat. Sau îi oferă apă, cum ziceam, cu sticla sau cu cana, în condiții în care persoana respectivă de-abia poate să mai înghită. Da, vezi, oamenii nu au pregătire în acest domeniu și dacă se și întâmplă așa brusc, cumva te depășesc, pentru că tu nu ești niciun asistent medical care să știi. Tu consideri că faci bine, dar poate prin binele tău faci mai mult rău. De asta e important să ceară ajutorul, să vină să ceară ajutorul. Acum, cum vorbeam și cu Moni, în ultima vreme acest segment de asistență medicală la domiciliu ia amploare și e un lucru foarte bun. Din punctul meu de vedere este foarte bun atât pentru pacientul în sine, cât și pentru familie. Tu de când activezi în domeniu? Activez cu Sanofam, colaborez cred că de 2-3 ani colaborez cu ei. Înainte am mai avut pacienți la domiciliu, dar acum din ce în ce mai mult, mai mult. Segmentul prinde, am zis, cum spuneam, prinde contur și e nevoie. Da. E nevoie. Cum ai descrie profilul pacientului de astăzi, profilul pacientului la domiciliu?
Eu, în general, lucrez cu persoane în vârstă, parcă așa, cumva vin pacienții cu protezări, cu fracturi. Mai am și pacienți care sunt cu fracturi și cu demență, de exemplu, și acolo e foarte, foarte greu. De exemplu, am acum o pacientă care dumneaei are demență într-o stare avansată. Practic, stă toată ziua numai în pat, nu se întoarce și ședința de kinetoterapie decurge ceva de genul ăsta. Îi zic numele, zice da. Ridică piciorul, îi spun. Și ridică piciorul. Și asta facem toată ședința, adică diferite exerciții, da. Dar la fiecare ridicare sau fiecare mișcare eu trebuie să-i spun numele și trebuie să-i spun ce trebuie să facă. Da, uite că face. Da, și se văd îmbunătățiri. În cazul doamnei, le-am spus și aparținătorilor, adică nu ne așteptăm să meargă. Dar în schimb, cu ce ne va ajuta faptul că putem să o ridicăm în fund mai ușor, adică e o femeie supraponderală, și în momentul în care vrei să o ridici, nu te ajută deloc. Acum, dacă îi spui comanda, te rog, ridică-te sau ridică-te, atunci te ajută și practic putem să o ridicăm, putem să o mutăm mai ușor de pe pat, pe scaun, se văd îmbunătățiri. Da, și exercițiile de kinetoterapie, așa cum spuneai, sunt adaptate fiecărui pacient în parte, sunt individuale, da. Nu? Deci faci exerciții și ai avut cazuri, mă gândesc, unde într-adevăr nu puteau să se ridice, ca mai apoi să meargă la cumpărături. Da, și de exemplu țin cont, dacă un pacient locuiește la apartament, la etaj, adică eu trebuie să-l învăț în timp ca acel pacient să coboare scările și să urce scările. Este important pentru mine, adică nu îl învăț numai să circule prin casă. Da. În ce măsură aceste terapii, acum nu o să intru în detaliul exercițiilor pentru că ar fi și foarte complicat, ele, așa cum spuneam, se adaptează bolii fiecărui pacient în parte, nu mă gândesc că ai exerciții care se fac pentru coloană, pentru fracturi, pentru eu mai știu ce, pentru genunchi, pentru diversele boli, da? Tu le aplici în funcție de boala pe care o are pacientul. Da. Mă interesează foarte mult, adică în cazul unei fracturi, mă interesează să recupereze acel membru, dar în același timp merg și pe o condiție fizică globală. Nu încerc de la specific, de exemplu recuperarea membrului inferior, după care merg pe partea de global să aibă o condiție fizică să se poată deplasa de la inițial de la pat la baie sau de la pat la bucătărie. De asemenea, comunic cu persoanele care au grijă de acel pacient, spun, uitați, de acum înainte va mânca în bucătărie, îl ducem ușor în bucătărie. Tocmai ca să poată înainte de asta, eu fac drumuri cu persoana respectivă în bucătărie și eu arăt aparținătorului cum să-l țină, adică nu lăsăm pacientul singur. Trebuie etapă cu etapă. La început, de exemplu, îl țin de sub braț și îl conduc ușor, în care o parte din greutatea dumnealui este lăsată pe mine. În caz de ceva, eu am capacitatea să-l pun imediat înapoi în pat. Am avut, de exemplu, pacient care era supraponderal. Mai greu. Deci avea, de fapt, avea o obezitate morbidă. Prima dată când soția lui mi-a trimis documentele, n-am știut ce înseamnă obezitate morbidă. N-am mai întâlnit pe nimeni cu acest diagnostic. De fapt, dumnealui avea o amputație pe membru superior și nu asta era problema. Problema era că de 2 luni era la pat și nu putea să se ridice. În momentul în care am ajuns la dumnealui, era și o persoană foarte mare, eu practic nu pot să-l ridic. Da. Și am început să facem exerciții, la început din pat, după care de pe marginea patului și în timp cumva îi trăsesem scaunul, îi trăsesem patul, care era pe roți, între pervaz și pat, astfel încât să-l pot ridica și în caz de ceva să pot să-l pun înapoi în pat. Deci vreau să zic că domnul acela am reușit să recuperez, dumnealui merge, e foarte bine, deși nu mai are un braț, conduce mașina,
e foarte activ. Da, uite, vezi, astea sunt rezultatele și astea sunt provocările de și care spuneai. ce mă distrează că de sărbători sau de ziua mea și acum mă sună și îmi zice, mă felicită și se gândește la Vezi ce mine. frumos. Păi de acum, vezi, fără ajutorul tău, al celor care lucrează în domeniu, este mult mai greu și poate dumneavoastră ar fi rămas în continuare la pat, și cine știe care ar fi fost sfârșitul. Eu vreau să te întreb, pentru că în zilele noastre această recuperare la domiciliu este tot mai prezentă. Care le vezi tu avantajele terapiei făcute acasă sau cum vezi tu avantajele terapiei făcute acasă comparativ cu cea din clinică, de exemplu? În primul rând, terapia făcută acasă este cumva dedicată persoanelor care nu se pot deplasa. Adică ei dacă ar veni la cabinet, ar veni cu mare drag, dar ei nu pot nici măcar să se ridice din pat și ar fi foarte complicat să vină, adică în primul rând poate sunt persoane care ca și greutate nu pot fi mutați. În momentul în care sunt duși la spital, trebuie chemată salvarea, trebuie chemat echipaj de 2 persoane care să-i coboare pe trepte, adică am pacienți care stau la etajul 4 și n-au lift. Păi o persoană cu fractură sau cu protezare, la câteva zile distanță de operație, nu pot să cobor și să urci. Asta înseamnă, deci dacă ar trebui să vină într-un cabinet de kinetoterapie, asta ar însemna să vină în fiecare zi, să coboare, să urce, să coboare, să urce. Asta o poți face în momentul în care te-ai recuperat. Da, dar în prima fază nu. Și atunci îl recuperezi la domiciliul lui, în confortul casei sale, după care, în timp, adică ei deja când merg la consultul de 4 săptămâni sau la 6 săptămâni, depinde cum, ei coboară treptele singuri, fără nicio problemă. Dar eu, înainte, eu îi întreb, ok, când urmează să aveți consultul sau când trebuie să mergeți undeva? Păi atunci. Și atunci îmi pregătesc dinainte ca să facem. La început facem câteva trepte. Sau de multe ori duc un stepper cu mine în care exersăm în casă coborâtul și urcatul. Da, sunt persoane, nu cred că puține în astfel de situații. Acum, afecțiunile diferă. Tu, de fapt, cu care te-ai întâlnit cel mai des? Cu fracturi, cel mai dificile sunt fracturile pe membrele inferioare și protezările. Și astea sunt majoritatea, adică genunchi, articulație coxofemorală pe protezare. La persoanele în vârstă, deci tu lucrezi mai mult cu persoane în vârstă. Și asta ar trebui să știe și am încercat să punctăm și în emisiunea de săptămâna trecută cu Monica. Sunt persoane care și-ar dori, nu neapărat că și-ar dori, care chiar ar avea nevoie, dar nu știu ce este de făcut. Și o să spunem și astăzi că în baza unei recomandări de la un medic specialist sau un medic de familie, recomandare strictă pentru asistență medicală la domiciliu, se poate obține acest lucru. Prin casa de asigurări, nu durează, nu costă. E păcat ca oamenii să nu știe. Eu pot ajuta în 2 feluri. Odată prin Casa de Sănătate și în colaborare cu Sanofam. Și a doua modalitate este prin ONG. Am un ONG împreună cu doamna Elena Sârbu și facem kinetoterapie la domiciliu. Din păcate ONG-ul e mic și reușim să ajungem deocamdată la foarte puține persoane. Dar facem voluntariat așa cum putem la domiciliu. Acum clinici sunt mai multe, o să încercăm să nu mai pronunțăm numele de clinici. Ele sunt mai multe, important e că se poate, asta e din punctul meu de vedere, văd că drumul ăsta care s-a deschis este unul bun, tocmai că nu suntem puși la punct cu aceste cămine de bătrâni, nu-mi place să le spun azile, mentalitatea noastră nu corespunde cu cea din vest, să spun, în care de la o anumită vârstă nici nu mai dorești să stai acasă, vrei la cămin, pentru că acolo socializezi, acolo este cu totul altceva. Deci eu tind să cred că va fi o meserie de viitor. Tu îți dai și doctoratul acum, pare mise, din kinetoterapie. Da, chiar. Dar cu ce te ajută, acum vin și te întreb, cu ce te ajută și doctoratul la tot ceea ce faci? E o provocare în ideea în care să nu mă plafonez. Adică iubesc să lucrez cu pacienții, dar de multe ori ai nevoie să cauți informații noi, să cauți studii și partea aceasta doctoratul mă ajută la partea aceasta
Și vreau să zic că îi mulțumesc doamnei Orăvițan, salutăm, doamna profesor Orăvițan Mihaela, că are atâta răbdare cu mine pe partea aceasta. Da, o salutăm. Și a fost și profesora fiului meu. Da. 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 Mă bucur. Mulți oameni cred că durerea ar fi necesară pentru progres. E adevărat sau periculos? Nu. Ideea e că în momentul în care ai o afecțiune, clar apare durerea. Și pacienții vin la kinetoterapeut când apare durerea. Un pacient nu vine la kinetoterapeut în general pentru prevenție. Vine că îl doare ceva. De exemplu, dacă am avut pacienți pe umăr înghețat, cea mai mare teamă a pacienților e să nu simtă durerea. Atunci le explic. Exercițiile le facem ușor, mergem până la limita durerii. Nu trebuie să simtă durere, dar cumva tot împingem partea asta de durere, tot o împingem în sus, în sus, în sus, până reușește pacientul să câștige mobilitate, câștigă și forță și mișcarea devine cât mai naturală. Pacientul nu trebuie să fie chinuit la kinetoterapie. Da, poate asta e și teama multora și preferă kinetoterapia în schimbul fizioterapiei, adică invers, fizioterapia în schimbul kinetoi, pentru că acolo te-ai dus, ți-au pus niște electrozi, eu mai știu ce fire pe tine, a dat drumul la aparat și gata. Pare simplu. Pare simplu, cele două sunt complementare. E important să facă și fizioterapie și kinetoterapie, dar să nu neglijeze mișcarea. Până la urmă, noi ca indivizi avem nevoie de mișcare, indiferent de vârstă, indiferent de ceea ce facem în viață și, din păcate, noi oamenii am devenit din ce în ce mai statici. Cumva tot ceea ce facem în casă ne ajută aparatura, dacă trebuie să mergem undeva, mergem cu mașina, până și dacă am cunoscut persoane care trebuia să, dacă trebuia să ducă gunoiul, îl dădeau din mașină. Ceea ce nu e ok. Nu e ok, că în timp se vede pe articulații, pe musculatură. Adevărul e că tot felul de aparate și gadgeturile astea ne termină. Bine, la mine casa plină, e ceva. Dar până la urmă, cred că tot mâncarea făcută pe aragaz, la focul la mic, în fierbe zupa aia câte 5-6 ore acolo și e atâta de limpede, deci aia nu o înlocuiește nimeni și nimic. Dar vezi, poate din cauza faptului că nu mai avem timp, s-a comprimat nu știu, parcă numai din 24 e tot mai mic și atunci vin, numai apeși pe butoane și ai rezolvat. Dar vezi că mișcarea într-adevăr este foarte, foarte importantă. Dar vreau să mai întreb dacă cumva există anumite constrângeri care pot influența eficiența terapiei. Ai întâlnit situații? Da, am întâlnit. Pe partea de fizioterapie trebuie un consult al medicului specialist pe recuperare și acolo nu ai voie să intervii fără acordul și fără să facă medicul specialist un program adecvat. Pe partea de kinetoterapie, normal, nu ai contraindicații sau nu ai contraindicații date de medic cumva. Numai dacă sunt cazuri excepționale. Bine, voi oricum colaborați cu medicii. Mi-aduc aminte cu ani în urmă, această specialitate era și nu era agreată de către medici. Mi-aduc foarte bine aminte discuțiile pe care le-am purtat cu domnul doctor Ometa, el săracul nu mai e printre noi, Dumnezeu să-l odihnească. Am discutat ore în șir și, într-adevăr, încet lucrurile au început să intre pe făgașul normal și încet medicii și-au dat seama că de fapt recuperarea contează foarte, foarte mult după orice intervenție și atunci au început și colaborările. Deși în momentul în care a ieșit din spital, medicul curant a recomandat practic recuperare prin kinetoterapie sau prin acupunctură, sunt multe lucruri și acum medicii colaborează cu specialiștii din acest segment. O operație reușită e doar 50%, restul face recuperarea. Practic, nu te poți recupera 100% dacă nu faci partea de kinetoterapie. Da, intervenția acum simplă, am mai spus-o și eu, operație de menisc, numai artroscopic, nu se termină foarte repede. Ok, bun, ce faci după aceea? Trebuie să te recuperezi. Deci că e banală.
Da, pare banală și sunt, de exemplu, foarte mulți pacienți care zic, nu pot eu să fac acasă? Păi nu, pentru că nu știi etapele exacte, nu știi cum să intervii și poți să greșești și să-ți faci rău. Și atunci de-aia suntem noi specialiști în acest domeniu. Ca să veniți în sprijin. Cât de mult contează rutina, continuitatea? Acum, în funcție de câte ședințe îi oferă respectivul bile de trimitere sau medicul câte ședințe recomandă, dar e important să le duci pe toate până la capăt, nu să te oprești la mijlocul drumului. Da, este important și după ce se termină cu kinetoterapeutul, ședințele de recuperare, e important ca ei să continue exercițiile. Și pot să zic dintr-un astfel de caz, doamna pacienta a avut protezare de genunchi acum aproape un an. Între timp a făcut protezare de articulație coxofemorală și dumneavoastră era și supraponderală, dar a început să slăbească și e wow ceea ce face. Are undeva la 65 de ani. Și pe lângă asta mai are probleme și la articulațiile care nu au ajuns cu protezarea, deci din cauza greutății. Da. Dar la un moment dat eu am zis, ok, cu răbdare, trecem, nu depășim, folosim cârja sau bastonul după ce am trecut de la cadru. Și au venit alte persoane care au zis, nu poți tu să mergi? Păi cum, că trebuia deja. Și am zis, dar vă rog, nu vă grăbiți, că uitați că se poate, ca să aflu ulterior că dumneavoastră a căzut. Dar din nou, norocul ei că nu s-a întâmplat, adică și-a fisurat un deget la mână, deci a avut un noroc, wow. Dar, în același timp, acum noi am reluat după vreo 2-3 luni ședințele de kinetoterapie și am întrebat-o, ați mai făcut în perioada asta? Deși eu am rugat-o, vă rog să faceți exercițiile, le știți? Da, să continue. Nu, n-am mai făcut. Și se vede. Are pauză prelungit, practic, atunci ar trebui să o iei din nou de la capăt și probabil că este mult mai greu. Ideea e că toate persoanele, indiferent de vârstă, ar trebui să facă exerciții. Că fac fandare înainte, că fac în lateral, că fac o parte de încălzire. Exerciții nu sunt complicate, dar trebuie făcute de 2-3 ori pe săptămână, minim. Dacă ar face în fiecare zi, ar fi wow. Ideal, dar tot pentru ei e bine. Tot pentru ei și asta ar ajuta să nu... Mai sunt persoane vârstnice care zic, am simțit cum mi s-a înmuiat piciorul și am căzut. De fapt, asta e legat de faptul că le scade masa musculară și pur și simplu nu mai au control. Deci sunt situații în care chiar ei își agravează practic problemele fără să-și dea seama. Da. Pentru că nu știu. Trebuie să asculte. Așa ar fi ideal și trebuie să fie consecvenți în exerciții. Care sunt cele mai, dacă tot vorbim de greșeli, din punctul tău de vedere, care sunt cele mai frecvente greșeli pe care le fac pacienții la domiciliu? Au impresia că, wow, ce bine, încep să meargă prin casă după ce au fost operați și le zic, vă rog frumos cu răbdare, vă rog nu vă deplasați la început, fără baston sau aveți grijă să aveți un sprijin. Și pleacă așa într-un avânt și se întâmplă câte o căzătură. Din fericire, majoritatea nu o fac cu fractură, dar sunt unii care fac a doua fractură. Și asta nu e ok. Sau sunt, tot așa cum ziceam, aparținătorii care zic, hai, că poți să te ridici, că ar trebui să te ridici, că... Lăsați-ne pe noi. Da, nici încurajările astea nu fac bine până nu se merge pe drumul cel bun. Adică eu sunt pentru încurajări și e minunat să-i susținem, dar când primesc acordul meu că acum ei pot merge distanța asta, atunci, pentru că eu înainte de a le da acordul, eu îi verific de nenumărate ori. Stau de nenumărate ori pe lângă ei, practic îi las singur, dar sunt acolo, în caz de ceva pot să-l prind. Da. Unde mai pui că în momentul în care se întâmplă lucrurile astea și devin cu repetiție, le scade acestor oameni și motivația și totul devine descurajant. Cred că sunt și situații în care vede că nu dă rezultat după 1, 2, 3 ședințe și sunt mulți care abandonează, mă gândesc. Doresc să abandoneze. Nu am avut cazuri care să abandoneze, deși am și pacienți oncologici cu fractură
și deci nu credeau vreodată că se vor ridica din pat. Dar cu răbdare le explicam că e nevoie de timp, că trebuie să facem exerciții. Au văzut rezultate, au văzut la început că se pot ridica pe marginea patului, după aia au văzut că se pot ridica, bine, cu efort enorm din partea lor, efortul este mare. Dar au început să meargă ușor, ușor. Se văd rezultate, numai trebuie răbdare. Și de asemenea răbdare și din partea pacientului, și din partea kinetoterapeutului, și din partea familiei. Cât de important e să găsești și un kinetoterapeut bun și cu răbdare. Că până la urmă, asta e o meserie care necesită răbdare. Deci în momentul în care intri în horă, trebuie să știi că te așteaptă. Da, acum mi-aduc aminte de un pacient. Dumnealui avea tot felul de probleme de sănătate și când ajungeam la dumnealui ziceam, cum sunteți? Astăzi sunt mai bine că ai venit. Până la urmă, exercițiile nu sunt spectaculoase ca să poți să zici, faci flic-flacuri sau... Dar în momentul în care vine cineva, te ia de mână, te întreabă cum sunteți astăzi? Cum vă simțiți? Astea sunt lucrurile care sunt importante cu adevărat pentru pacienți. Intervine componenta psihologică. Zic eu, voi lucrați și cu psihologi și contează foarte mult empatia. Da, deci sfatul meu este că dacă nu ai partea aceasta de empatie, nu prea ai ce căuta în acest domeniu. Mai ales cu persoanele în vârstă. Deci aici au nevoie. Da. Poate că sunt tu ce ai sfătui pe cei care s-ar orienta spre o astfel de specialitate. Uite, dacă nu ai empatie, alege altceva. N-aș lucra cu persoane în vârstă. Pentru că un pacient, mai dădeam eu exemplu, poți să fii un kinetoterapeut de nota 10, dar la partea de empatie să fii destul de jos, sau poți să fii un kinetoterapeut de nota 8, iar la partea de empatie să fii de nota 10, îl vor alege pe cel care are empatia. La partea de kinetoterapie poți să mai crești oricând, dar pe partea empatică, fie o ai, fie nu o ai. Da, mi-aduc aminte de un caz, s-a întâmplat mai de mult, în cadre medicale, nu contează, una mai bine pregătită decât cealaltă, spuneau pacienții, cealaltă cu un grad de empatie foarte ridicat. Primul lucru dimineața când se ajungea la serviciu se întreba, mergea în fiecare salon, cum ați dormit, ce ați visat, cum v-a fost noaptea, cum credeți că va fi ziua. Extraordinar de bine și ce succes a avut, toți doreau ca acel cadru medical sau să ajungă cel puțin la acel cadru medical, poate mai puțin pregătit profesional. Doar prin faptul că, nu știu, le acorda atenție, era, cum zici, empatică, era acolo, interesa. Lucrul acesta le va da motivație pacienților. Dacă nu te conectezi să-i motivezi, nu vei avea rezultate. Eu când mă duc la un pacient, îi explic, uitați, noi doi vom face echipă. E important ca să lucrăm în aceeași direcție și ca dumneavoastră să mergeți. Eu nu pot fără dumneavoastră și dumneavoastră nu puteți fără mine. Trebuie să comunicăm, să-mi spuneți ce vă doare, ce vă deranjează. De asemenea, poate nu sunt lucruri legate de kinetoterapie, dar mă pun să-i verific sau să-i întreb dacă au o escară sau îi supără ceva sau poate se plâng că îi doare burta sau n-au dormit în noaptea respectivă. Sunt lucruri importante de care eu trebuie să țin cont. Sigur, și atunci oricum voi sunteți acolo o echipă și automat se transmite, poate că între ședințele pe care le aveți, discutați și cazurile pe care le aveți. Da, de exemplu, dacă sesizez o escară la un pacient cu care lucrez, atunci o sun pe Moni și îi spun, uite, are problema aceasta, te rog frumos să mă ajuți. Și atunci trimite un medic specialist pe partea aceasta sau ce mai deci ce zic, e un serviciu la domiciliu foarte complex în care pacientul clar este pilonul principal și totul se învârte în jurul lui. Pe tine te-a motivat să alegi drumul ăsta, spusese mai devreme ceva de empatie. Da, stau să mă gândesc ce anume m-a determinat să aleg facultatea de
kinetoterapie. Mama mea este un caz mai special de malpraxis. A avut tot felul de probleme de când era ea tânără și poate că am văzut suferința ei în toți acești ani și cumva Te-a determinat. m-a determinat, ceea ce e ciudat că mama mea tot timpul își dorea ca eu să mă fac medic. Nu am ales partea aceasta. Am ales partea de kinetoterapie, probabil că se îmbină și cu sportul foarte bine. Da, așa este. Și pe lângă sprijinul pe care l-ai oferit mamei tale, ai venit cu un plus valoare făcând această specialitate? E cumva, cumva încerc să-i ajut pe părinții mei. E un pic dificil în momentul în care trebuie să lucrezi cu părinții sau cu copiii. E foarte, foarte dificil. Și atunci e indicat, îi ajuți, dar de preferat să lucreze cu colegii un alt tăi. coleg, da, cunosc, am trecut prin această experiență cu fiul meu și cunosc. Deci, exact cum se spune că și medicii, dacă se întâmplă, Doamne ferește, ceva și trebuie să intervină într-o operație a unui membru de familie, mai bine nu. Da, într-adevăr, acolo e altă discuție. Acum noi trăim, cum și vorbeam, într-o societate din ce în ce mai sedentară. Crezi că există soluții și pentru aceste persoane care de regulă, dacă odată sunt la pat, dacă au și o greutate peste limită și dacă mai stau și zile, săptămâni, luni întregi la pat, clar că acolo se depozitează. Care ar fi, nu știu, recomandarea kinetoterapeutului în astfel de situații? De exemplu, dacă ajung la un pacient care e supraponderal, încerc cumva, într-un mod foarte finuț, să explic că trebuie să fie atent și la alimentație. Îi explic din punct de vedere al kinetoterapeutului ce înseamnă orice kilogram în plus pe articulațiile lui. Dar contează foarte mult cum îi spui. Nu poți să-l jignești sau nu poți să intri într-un mod incisiv. Trebuie să fii foarte atent cu mănuși. Și până la urmă îți dai seama că ei te acceptă și caută sfatul tău. Da, exact cum spuneau, simte că cineva încearcă să le ajute, simte nevoia persoanei respective, că acum ședințele nu sunt în fiecare zi și atunci abia așteaptă să vină ziua respectivă, nu, ca să aibă loc. Deși am și pacienți la care merg de luni până vineri. Da. Da, pe AVC am un astfel de pacient. Este kinetoterapia o specialitate adresată doar vârstnicilor? Nu. E de la bebeluși până la vârstnici, pentru toată lumea. Dar eu m-am axat în special pe domiciliu, la vârstnici, dar de asemenea am și la cabinet, mai am și copii. Uite, pentru că vorbești de copii, acolo iarăși din nefericire greutățile cresc pe zi ce trece, da, și aici mă refer la kilograme, când foarte mulți copii obezi, foarte multe probleme legate de postură, de coloană, aici iarăși trebuie să fim foarte atenți, în special părinții, nu, care sunt cu copii, ai astfel și de situații la cabinet? Da, am copii care au o postură incorectă, de asemenea și adulți care au poziții incorecte sau posturi incorecte. Statul mult în fața ecranelor? Da, din păcate, copiii de acum se nasc cu telefonul în mână. Așa e. Și asta le afectează, îi afectează, mai ales dacă ei nu fac sport. Până la urmă, rugămintea mea e ca părinții să înțeleagă că sportul la vârsta lor, la vârsta copiilor lor, nu înseamnă sport de performanță, ci înseamnă sănătate și înseamnă poate inițiere într-un anumit sport. Eu, de exemplu, îmi duc copilul atât la karate cât și la handbal, dar nu pun presiune pe el pentru performanță, ci pur și simplu să facă mișcare. Da, și de plăcere și automat de mișcare. Sunt și astfel de părinți care caută cumva să scoată din copilul lor și nu e rău, doar până la un punct. Și am văzut și situații în care părinții merg pe o anumită ramură care le place lor și nu copilului și atunci
copilul merge de gura părinților, deși nu-i face plăcere și el ar fi vrut în loc de fotbal basket sau în loc de basket fotbal, și aici trebuie un pic. Dar important e să facă mișcare. Da, important e să facă mișcare. Asta e sub orice formă. Vai, de ce bine sună teoria. Eu din ianuarie zic că mă duc la sală și în aprilie, deci la mine, am zis trec ce Paștele după Paște neapărat mă duc. Mă să eu cu iertare dimineața te mai trezești, mai scârție câte ceva, că și buletinul e cum... Da, eu zic că trebuie făcut și să știți că m-am hotărât și eu, promit, mă duc după Paște, am plecat și eu la sală, nu la fiul meu, evident că nu. Te așteptăm la noi Da, vin la voi dacă la nu, mișcare. da, la mișcare trebuie făcută, într-adevăr. Ce sfaturi simple și aplicabile, să zic așa, le poți oferi celor care ne privesc, celor care și-ar dori să ajungă să beneficieze de asistență medicală la domiciliu, n-au știut până acum, iată că acum știu, chiar și de prevenție, ce ar trebui să facem, Timi? Sfaturi legate de kinetoterapie la domiciliu. Pot vorbi cu medici de familie sau medicul pe specialitate, Da. de specialitate. De asemenea, pot căuta legat de Există, Sanofam. acum nu mai vorbim, am zis, nu mai vorbim Bun, de îmi cer clinici, scuze. că nu avem toți... Ce voiam să zic e legat de faptul că se pot beneficia de astfel de ședințe de kinetoterapie și, de asemenea, pentru majoritatea persoanelor, o mică idee ar fi dimineața când se trezesc, primul lucru nu să ia telefonul și să-și verifice WhatsApp-ul, Facebook-ul și ce mai e, ci pur și simplu să-și acorde 5 minute de exerciții simple, ca și încălzirea la gimnastică. Și Stretching. Da, și partea de stretching, da. și partea de încălzire, pentru fiecare articulație. De exemplu, cap, înainte, înapoi, lateral, ușor, rotiri de umeri. Astea le va schimba viața. Dacă ar putea să se țină zi de zi, 5 minute, nu mai mult. În fiecare dimineață Da. să fac. Eu mi-aduc aminte că noi făceam la școală lucrul ăsta dimineața înainte de ore, într-adevăr ne aducea ca într-un careu. Da, și cum zici, făceam rotirile astea de cap, de brațe, de... N-a fost, dacă atunci s-a putut, de ce nu se mai poate? Că vorba ta, telefonul este lângă noptiera la pat. Diferența era că telefonul atunci era cu fir și n-ajungeai la Da, el și acum... și nu era nici atât de Primul captivant. lucru, telefonul. Da, deci, uite, ăsta e un sfat de care sper eu să se bucure multă lume și să țină cont de el. 5 minute de gimnastică în fiecare zi. Face bine. Da. Eu îți mulțumesc, Timi, o să zici iarăși, vezi, ți-a fost teamă la început că nu o să ne descurcăm și că trece timpul greu, dar eu mă bucur că te-am avut astăzi alături și că le-am mai dezvăluit telespectatorilor câte ceva din culisele kinetoterapiei și cât de bine poate face această specialitate în situații limită și nu numai, nu? Pentru că vorbim și de prevenție. Kinetoterapia merge și ca metodă de prevenție. Da, e important. Dacă nu reușești să faci un sport sau o formă de mișcare, e important să vii să ceri ajutorul unui kinetoterapeut. Poate, nu știu, ai o problemă medicală, o gonartroză și nu știi cum să îți adaptezi exercițiile pentru problema ta. Da. Atunci vii la kinetoterapie și un kinetoterapeut te va ajuta. Unde mai pui că există și exerciții de kinetoterapie adresate femeilor însărcinate, ca să le ajute la naștere, nu? Da, pe orice domeniu există. Mișcarea este în orice domeniu. Păi să ne mișcăm de acum înainte, acum trebuie să ne mișcăm să ieșim din platou pentru că am depășit ora pe care o aveam la dispoziție, spațiul alocat emisiunii. Mă bucur pentru voi și îmi doresc tare mult ca cei care au nevoie să știe unde sau să știe că există astfel de centre și care pot ajuta la domiciliu. Te mai aștept și cu alte ocazii. Vezi ce faci cu karatele
Și am zis la cât mai multe competiții să te vedem și, n-ar strica o emisiune și pe tema aia, vorbim cu sectorul sportiv, da. Cu mare drag. Da, o să ne povestești mai multe, poate, într-o altă ediție și despre acest capitol din viața ta. Eu îți mulțumesc încă o dată, Timea. Îți mulțumesc din suflet pentru această invitație. Cu drag și te mai aștept. Dragii mei, vă reamintesc că în această seară am discutat cu Timea Sas, fiziokinetoterapeut, pe de o parte o specialitate pe care o îndrăgește foarte mult, dar trebuie să menționez că de 27 de ani este și o sportivă care acum este, nu de acum, mai de mult în lotul național de karate, mai rar pentru o fată, dar tot mai des în ultima vreme. Așadar, Timea Sas, fiziokinetoterapeut, invitata mea din această seară. Dragilor, vă mulțumesc că ne-ați fost alături astăzi, vă îmbrățișez cu drag. Urmează să petrecem niște sărbători frumoase, sărbătorile pascale, pe care eu vi le doresc să fie minunate, să aveți parte de tot ce e mai frumos, să ne revedem cu bine după, aveți grijă și la mâncare și multă mișcare. Sărbători frumoase, dragilor, să aveți, încercați să le am eu numai bine.